Ce faceți aici, mă? Ce faceți aici, spune și mie? Da, ia să văd eu ce aruncați voi. Ia să văd eu, voi nu faceți pușcărie, uitați-vă la mine. Poți să dorm noaptea acasă? Bă, tot mirosul mi-intră mie în casă, băi, de găini moarte. Îți dați foc la găini? Nu are nimic, lasă, arde. Și ce să acolo ducem pânza freatică, duci. Acum este ăsta lui Dragotă? Degeaba fugi, lasă că... Ia uite aici. Ia uite găini moarte, saci. Nenorociților. Da? Vă mănâncă pușcăria și pe voi și pe Dragotă. Nu am știut eu mai de mult. Ce după gata pa? O să vedeți voi, gata pa. Bă, deștept sunteți voi, noi suntem ananași, mă. Voi sunteți deștepți. Nu-i așa? Sunteți deștepți. Eu aici locuiesc, două case mai jos. Și vine toată în puțiciunea aia. Știți că zăgem pânza freatică asta? Mizeria asta? O să răspundeți și voi și Dragotă pentru asta. Bine, gata, atât am avut cu voi. Acum au plecat, normal. Au plecat cu mizeria tot înapoi. Deci și răspundă cu tatii Coclaur. Băi, o să arunci bani la 200 de metri de sat. Gunoiul. Mizerie, mizerie. Hoit. Să-l pună la el acolo. Te-l aruncă pe stradă, pe câmpul ăla. Îmi arunci mie găini moarte aici? Toată puțin. Puține, mortăciunile mele de acolo. Uite. Deasupra satului aici. Și 50 de metri mai la vale, da? E puțul de apă. Deci este bazinul de clorinare, stația de apă. Da? Așa, ca să vadă toată lumea și o să ajungă și la poliție asta. Și mi-a luat mortăciuni, da? La 100 de metri de pusul de apă. Sau mă rog, 200. De frate, și aruncă-ți-le unde vrei. Aruncă-ți-le în poartă, la tine dacă vrei. Uite, ca să se vadă, foarte clar e bazinul de apă aici. Și mașina cu găini moarte. Deasupra satului. A, mă, da, bătaie de joc. După aia te mergi, vin microbi și toate bolile și toate rahaturile.